Mi-ar plăcea să pornească mulți pe domeniul antreprenorial știindu-și life purpose-ul, pentru că atunci ar fi mult mai multe business-uri de impact. E ceea ce eu numesc impactful entrepreneurship. Adică eu mi-am clarificat care e misiunea mea și folosesc business-ul ca o armă lucrativă care 24 din 7 rezolvă acea problemă. Mi-ar plăcea să fie mulți oameni, mi-ar plăcea noi ca și copii să fi învățat care ne este vocația noastră, care este sensul Mulțumesc nostru. frumos. Adică, în urma podcastului și a informațiilor pe care le ofer și eu tuturor celor pe care i-am, și am avut aici pe Mandachi și mai mulți băieți și vorbim, toți se uită și încerc tinerii opinii. Doamne, dar ce ați citit? Știu că ați fost la Anthony Robbins, știți că am fost la Jack Canfield, știți că am fost la Maxwell, i-am cunoscut în persoană. Da. Zice, păi, dar cum putem să facem să ajungem acolo? Zic, păi, cel mai important lucru este așa. Ți minte că mi-a spus o dată Jack Canfield, chiar ceva la o masă, eram în Arizona, și ce Damian, și cum e asta cu doritul ceva? Îți dau acum cea mai bună, cea mai performantă, o mașină, să zicem, un Mercedes, da? Sau o mașină bună, cu cel mai bun GPS. Și tu te urci în mașină și nu pui nimic pe GPS-ul ăla. Păi n-ai unde să ajungi nicăieri. Dacă tu nu știi unde vrei să ajungi, dar aici, ăsta e primul lucru, adică trebuie să ai clar, adică un plan definit unde vrei să ajungi. Și aici cred că e o problemă mare, crezi că are de-a face și cu generația nouă care n-au crescut în familii cu viziune despre ce vor să facă ca life purpose? Nu spus sub un mod perorativ, înțelegi, vă spun, da? Da. Pentru că mulți au fost angajați, adică nu vin din antreprenori. Păi cine putea să învețe? Părinții n-au avut educația asta, profesorii n-au avut educația asta, politicienii n-au avut educația asta. Mulțumesc, bravo. Presa n-a avut ocupația asta, că nu era juicy, nu făcea... Mai erau câțiva nebuni care vorbeau despre life purpose, care primesc 90% hate în social media. Și erau înjurați. Că, da, mă, bine vrei tu să fii gurul lui ăștia și să-i speli pe creier. Și câteodată le mai răspundeam și eu, băi, aș vrea să-i curăț pe creier de toate mizeriile care s-au legat de ei. Chiar mi-aș